Astăzi ne vom uita la oameni care și-au uitat ușa deschisă la casă înainte să se culce și au pățit niște lucruri foarte oribile și creepy. Sfatul meu pentru voi, băieți și fete, este să vă asigurați că înainte să vă culcați, ușa voastră de la casă sau de la apartament este închisă. Pentru că dacă nu o închideți, s-ar putea să vă treziți cu băiatul ăsta la ușa voastră și cred că nimeni n-ar vrea așa ceva. Astăzi reacționăm la 8 cele mai creepy întâmplări de genul. Hai să vedem care e treaba și ce filmări vedem. Cred că o să fie ceva super horror. Ok, prima filmare este din aprilie 2021. Husband were inside their home in North Carolina when their 13-year-old son went outside to walk their dog. Ok, bun, deci că sunt doi oameni înăuntru și ăsta e fiul lor de 13 ani care acum a ieșit pe afară să se plimbă cu câinele. Și uite mașina. Camera footage captured a suspicious silver BMW stop in front of the family's front lawn. Ok, deci este un BMW de culoare argint, fraților. Este acea mașină dubioasă care s-a oprit în fața casei. A ieșit un om și s-a dus la copil. Ia, fiți atenți. Deci a ieșit un om din vehicul și s-a dus la copilcică. Hi. Do you live here or anything like that? Și că trăiești pe aici? Gen, locuiești pe aici sau nu? Ha? Și că de cât timp locuiești aici? Bă, frăților, de ce mă întrebi asta? Without even introducing himself, the man asked the boy if he lives in the neighborhood. According to the teenager's mother, she and her husband had taught their son about stranger danger multiple times in the past. Ok, deși că părinții i-au spus copilului să nu vorbească cu străinii, dar asta e foarte ciudat, adică nici măcar nu s-a prezentat efectiv, l-a luat la întrebări de cât timp locuiești aici, bro, what? On this particular occasion, the boy appeared to freeze up out of fear. Ok, vedeți că băiatul se sperie. What's most disturbing about the recording is that the man didn't waste a split second to get out of the car and talk to the boy, which suggests he was either prowling around the neighborhood waiting for someone to step out of their house, or he was very familiar with the Bryant family's routine and was specifically targeting the boy. Ok, față deși că pare foarte suspect că băiatul ăsta nu a irosit nicio secundă, ori dădea ture de cartier, ori îi spiona pe ăștia, dar știa exact ce să zică. Fortunately, the teenager's father was able to intervene before anything could happen. Ia să vedem. Mamă, a venit aici să o afară. Și că ce îl întreb pe Fimiu? Oh. Și că mă gândeam, nu știu, sunetul de la aeroport, o fi că e vreun aeroport pe lângă și se aude avioane. Spune asta, băi, e cam creepy ce faci aici, de ce vorbești cu copilul meu, de ce îl întreb dacă locuiește aici? When the boy's father confronts him, the stranger is forced to think quickly on his feet and blurts out that he was wondering about the airplane noise in the area. Obviously, it doesn't make a lot of sense to be driving around a random neighborhood waiting for a 13-year-old kid to walk out of his house just to ask him a question like that. Exact, fraților, plus că n-are sens de ce te merge prin cartiere, te duce la copii mici să-i întrebi, da, e sunetul de avion. Bă, hai mă, lasă. Uite, mamă, deci frățiorul era pregătit, ai căsul. Shayla Bryant, the boy's mother, mentioned she remained apprehensive after the incident, especially since it was never confirmed what exactly the Bun, asta n-a fost chiar atât de creepy, a fost ciudat, fraților, însă a ieșit taică-su, gândiți-vă dacă copilul era singur acasă, nu? Că tot trebuia să se ducă cu câinele, tot ieșea afară și se întâmpla ceva foarte nașpa, cine știe, dar e bine că a ieșit taică-su și că nu s-a întâmplat nimica. The suspect drove off soon after and was never seen again. N-a mai fost văzut niciodată băiatul ăsta, ok. Băiatul genul ăla care a ieșit din mașină. 15 iulie 2022. Ok, cred că știu videoclipul ăsta, este de pe TikTok, fraților, vedeți că este de pe camera Ring și cred că acolo în stânga o să se întâmple ceva, cred, dacă știu eu videoclipul, poate nu știu eu bine. Se aude o voce ciudată. Uite, se aude Let Me, da, bă, cred că știu videoclipul ăsta. Și după acolo în stânga, la cabana aia, se aude ceva, cred, se vede ceva, cred. Mamă, bate. Let me in. Mamă. Opa! Ia vedeți, fraților, că e umbra aici jos în dreapta.
Mamă, deci o fi că nu știu eu videoclip, o fi că e alt videoclip. Let me in as they scratch and knock on the back door. Și că bate la ușă, lasă-mă The eerie înăuntru. quality of the voice, coupled with the fact that nobody can be seen on screen, led a lot of viewers to come up with different theories as to who may have been at the door. Și că foarte mulți oameni au avut teorii cine ar putea să fie la During the ușă. entire video, a human shadow can be easily made Ia out uite, in se the vede bottom umbra, right gen, bă, de ceva în stânga. corner of the screen, but the person themselves never walks in front of the camera. Însă persoana nu vine în Some fața viewers camerei. suggested this alludes to the footage being staged. Others, however, think that someone with malicious intent could be targeting her house and urge the user to be careful. To this day, it hasn't been confirmed. Ok, deci nu se știe ce s-a întâmplat. Credeam că o să fie alt videoclip, nu, am greșit eu. Hai să vedem mai departe. In August 2019, a security camera inside a home in Troy, Michigan captured a suspicious man walking up the stairs and looking around the house. Ok, în 2019 august, băiatul ăsta a intrat în ceva casă din Michigan, bănuiesc că nu în casa lui. Based on his body language, it doesn't look like he knows his way around the home. Și că nu prea știe care-i treaba That's cu because he casa, broke in. pentru că a Although intrat the în next casă. part of the incident wasn't caught on camera, a few seconds after walking up the stairs, the man walked into the homeowner's bedroom, where he found her sleeping. Disturbingly, the woman reported that she woke up screaming to the man standing over her bed. The intruder immediately ran out of the house. Oh, mamă, frate, deși că asta nu se vede pe camere, însă el și că s-a dus sus, s-a dus la dormitorul proprietarei și gen proprietarea dormea, s-a trezit, l-a văzut, a început să țipe și ăsta a luat-o la fugă. Bine că nu i-a făcut nimic. But even with the footage, police were left with no leads on who this could Asta have s-a been or panicat, vă how dați he seama, got logic. in. It wasn't until 2 months later in October of that year that the same man was once again captured on camera in another home in Rochester Hills, Michigan. Mamă, 2 luni mai târziu a fost văzut în altă casă pe camere de supraveghere. Bă, băiatul ăsta dădea jafuri. Ia uitați-vă altul, bă, frățiorul, dar ăsta e jobul tău, ce faci, man? Doamne, iartă-mă. Vedeți, asta e în octombrie, ăla era în august, 2 luni mai târziu. In this incident, the man can be seen climbing onto the hot tub and peering through the window for a few seconds before Băi, walking away. frate. Bă, băiatul Though ăsta the e incident la was alt also nivel. reported by this homeowner, the man continued to dodge the police for several months after that. Then, in January 2020, the man made yet another appearance. În ianuarie 2020 altă apariție, bă, fraților. Deci măcar nu știu dacă să vă sperii sau dacă mi se pare amuzant. Bă, băiatul ăsta ce face? In this instance, he peered through the kitchen window of a house in Bloomfield Township and hid behind a tree. Ok, s-a ascuns după un copac și s-a uitat pe geamul de la The bucătărie. homeowner received a notification from his home security camera alerting him to the stranger's presence. Even though the first part of the incident wasn't caught on camera, footage of the man walking along the side of the house was later released. Deși că nu s-a prins prima parte a incidentului pe camera, însă după a fost văzut, uite cum mergea pe lângă casă. Băi, frate, bă, da, băiatul ăsta, băi, altceva, bă, ce vrea mă să facă, bă, vrea să fie cel mai tare hoț. Ok, nu-i prea bun hoț, văd că cam în niciun an de zile a fost prins de 3 The ori. intruder evaded the authorities, and it wasn't until a few days later that the police finally made a break in the case. Abia atunci a acționat poliția și l-a February prins. 2020, the same man was seen by a cop running from a residential yard in Bloomfield În februarie 2020, iară băiatul ăsta a fost văzut, băi, ăștia-și bagi joc, man. Township in the same neighborhood as the last time he was captured on video. This time he was arrested, issued A fost a citation arestat în and a februarie restraining order, 2020. and forced to wear a GPS tether until his court date. The man was identified as 27-year-old Donovan Johnson. Ăsta era Donovan It was later Johnson, de revealed that he 27 de worked as a ani. bankruptcy attorney. After he was put in jail and released on bond, there were no further updates on the case. Era avocat, bro. Holy shit, man. Era avocat. Wow. Nu prea-ți merge cu avocația la frățiorul. De dai jafuri. Still serving time to this day. Ce că probabil la închisoare și acum. Foamne, iartă, bă, băiatul ăsta e altceva. September 2018, a man named Jeff Knoll uploaded a disturbing video to his channel, which Deci în 6 septembrie 2018, băiatul ăsta, Jeff Knoll, a postat acest videoclip super ciudat pe canalul lui, care se numește Man Trying to Enter My Home in the Middle of the Night, și că un om care încearcă să intre în casa mea în mijlocul nopții. he titled Man Trying to Enter My Home in the Middle of the Night. In it, a creepy man can be seen approaching the front door of a home and seemingly attempting to find a way in. Ok. Uite, băiatul ăsta parcă vrea să intre înăuntru. Nu o credeți, fraților? Uitați-vă la el. Mamă, ce ciudat.
Mamă, deci vă gândiți, e miezul nopții, bro, te uiți și vezi At chestia first, the asta. break-in seems pretty non-threatening, but a few seconds later, the man begins pulling on the doorknob and talking to himself. Ok, deși că la început poate te gândești că, băi, nu e nimic chiar atât de amenințător, poate doar a greșit casa, deci că după o ia razna băiatul. Bă, ăsta, ce-i în neregulă cu el? Hei! Salut! Ce fac? Ce zic? Mamă, bă, frate, vă vedeți gen, e ca criminalii aia care se gândesc, bă, ce fac cu ăsta, ce-i zic? Mamă, ce-i în neregulă cu el, man? Bă! Bate la ușă! Some of what he says you can somewhat make out, but most of it is unclear. Before the man can go any further with his break-in attempt, the homeowner calls out from a window and threatens to call the police. Ok, deci că proprietarul casei a ieșit pe fereastră și a zis că sună la poliție. Ce face ăsta, mă? Te rog, pleacă, sună la poliție. Și că doar mă uitam după câinele meu Fido. Taci, băi, fraiere. Uitați-vă, vorbește singur. Și că am putea să fim prieteni. Pleacă, mă! Mamă, The man gives an bro. almost laughable excuse, saying he was just looking for his dog Fido. He then tells the woman that they could be friends before walking off into the night. Mamă, bă, băiatul ăsta chiar e The man was ciudat, never holy seen again shit. by the uploader, and they still have no idea what his intentions were. Nu se știe care erau intențiile lui, mamă, dar ăsta chiar e ciudat rău de tot, bro. Pleacă, This ciudatule. terrifying footage was captured Yeah. in April 2023 in Connecticut. Aprilie 2023, deci destul de recent, At Connecticut. 9:30 a.m., a man was 9:30 reported walking to the dimineața. front door of a house wearing an orange vest and holding a package in his hand. As soon as the homeowner opens the door, things get disturbing pretty quickly. Ok, deci ăsta, vedeți, face pe curier într-un fel, ca și cum are ceva, dar ci că se deschide ușa și ăsta o ia razna, ce face? To make himself seem more genuine, the man pretends to read an address on the package as the homeowner makes his way to the door. But little did he know, the man wasn't there to deliver a package. Și că ăsta nu era aici să livreze nimica, ea. Făcea pe șmec, gen, se uita ca și cum citește ceva, dar el nu citea nimica. Nu știu dacă e pentru tine. Oh my god, a scos o armă. Bă, fraților, a scos arma și ăla l-a împins. Băi, asta e. Ce, doamne, s-a întâmplat? Că nu înțeleg. In an attempt to confuse the homeowner, the man tries to give him the package, but when the owner hesitates, the suspect immediately pulls out a weapon and tries to back the owner into his house. However, the homeowner pushes the man away before retreating into his home. Bă, mamă, frăților, deci... Bă, ăla cum a avut tupeu să facă asta? Deci, ăla a scos arma și ăsta l-a împins? Bă, cum ai tupeu să-l împingi pe unul care a scos arma? Înseamnă că, na, băiatul ăsta vrea să dea un jaf și avea arma doar ca să intimideze. N-avea tupeu să tragă cu ea. After the armed man ran away, Bro, dar gen a avut noroc ăsta că ăsta n-a avut tupeu să tragă. Putea să-l omoare. he was identified by police as 37-year-old Xavier Otero 37 de ani, Xavier Otero. and was arrested at a family member's house in nearby Hartford, Connecticut. Otero was promptly charged with home invasion, threatening, criminal possession of a firearm, and criminal attempt to commit unlawful restraint. During the investigation, the cops learned about an alleged plot to take part in a home invasion where the occupants of the home were going to be restrained with zip ties and robbed at gunpoint. The suspect also mentioned something about possibly invading a second home in Manchester, Connecticut. While executing a search and seizure warrant on the home where they found Otero, police said they found approximately 1.1 kilograms of drugs and other items commonly used in the operation. Oh my god. Fraților, au găsit 1 kilogram de substanțe. Oh my god. Doamne, băiatul ăsta... Ăla a fost, ești de bun, l-a închisoare toată viața. The cops found a bag full of heavy-duty zip ties.
Shortly after Otero's arrest, police also took the driver of the truck into custody. Ia uite și pe băiatul ăsta a condus mașina. Men, da, gen, ăla n-avea tupeu să tragă. Ăsta a avut noroc că n-a avut tupeu să tragă. A month after these arrests, a third suspect was taken into custody. Și băiatul ăsta a fost arestat o lună mai târziu. Ce că el era mastermind. Deci ăștia s-au dus la închisoare și după l-au dat în gât pe ăsta. El era băiatul care trecea sforile. And promptly sentenced to prison. As of now, all three suspects are still in jail. Toți sunt la închisoare. Bravo, băieți. Bravo, băieți. This eerie and confusing footage was captured by a homeowner's ring camera one night in August 2023. În august 2023, ia. In an otherwise peaceful neighborhood in Bowling Green, Ohio. În Ohio. Footage, a masked man can be seen ringing the doorbell and immediately vine un om cu mască care bate la ușă și gen sună la ușă, gen are mască. Ia vedeți. Ok. Deci ăsta pur și simplu a sunat la ușă și a plecat. Probabil un copil care face farsi, ești nebun. Initially, the incident appears to be a pretty lame ding-dong ditch attempt, which almost every homeowner has been the victim of at some point or another. Bă, fraților, cred că e un copil care pur și simplu și-a pus masca pe față ca să nu-și dea seama cine e. But looking closely at the footage, you'll notice the man never actually ran away. Da, ăla n-a plecat. Ăla stătea acolo și se holba. Ok, asta nu face parte din prank-urile alea. Bă, deci asta nu face parte din prank-urile alea. In the middle of the street, staring eerily at the door, the homeowner made his way down the stairs after being woken up by the sound of the doorbell. As soon as he saw this figure just eyeing him down in the middle of the street, he called the cops. A sunat la poliție. The next day, Bowling Green police posted the video on Facebook, asking the man's neighbors to help identify the masked intruder. And it didn't take long for other residents of the area to complain that they had been through similar incidents in the days leading up to the upload. Ok, deci că a venit poliția a publicat videoclipul ăsta și a întrebat pe ăștia din cartier, bă, ați mai avut probleme? Și mulți oameni au zis, bă, da, am mai avut probleme cu omul ăsta care sună, după pleacă și stă și se holbează așa în fața casei. Asta e ciudat. Following the incident, the man was never identified by. N-a fost identificat niciodată, holy shit. His intentions are still unknown. Nu se știe ce intenție avea, bro, ciudat. On a rainy morning in 2020, a ring camera captured a woman walking up to the front door of a house and ringing the doorbell repeatedly. De ce ține gura deschisă așa? Deci asta 2020 vine femeia asta care ține... ok, cred că a căscat. Ba nu! De ce ține gura deschisă? Strangely, the woman keeps her mouth wide open almost the entire time, but it's unclear if this is due to the influence of drugs or maybe if it's a symptom of potential illness. After a few seconds of waiting, sau poate e pe substanțe. The woman turns around and leaves. The fact that she can be seen apparently putting her fingers in her mouth as she turns to leave suggests that she might have been in pain. A theory that was echoed by several viewers in the Bă, poate avea ceva în gură, că gen după și-a băgat degetele în gură, cine știe, poate chiar avea nevoie de ajutor, dar totuși nu merită să deschizi ușa. Other viewers suggested the woman might have been sleepwalking as a result of some powerful sleep medication. Poate era somnambulă. Because the clip was captured at 6 a.m., it's also possible that she had been wandering around all night. However, da, și la ora 6 dimineața a fost făcut videoclipul. 6 dimineața, poate a mers toată noaptea așa. It remains unclear if the woman was genuinely asking for help. Bă, asta e ciudat. Possibly planning to do something else entirely. This footage was captured at around 1:35 p.m. on October 16th, 2018 in 1:35 p.m. 16 octombrie 2018. Canada. According to the homeowner, he received a motion alert from his Ring camera while he was at work. Because it was unusual for him to have și că băiatul ăsta era la muncă și a primit o alertă pe telefon de la cameră. In the middle of the day, he immediately activated the live view feature, and that's when he saw this. Ia uite, și-a văzut asta. Ce face asta, băi? Bate la ușă. Ce vrei, băi, șmechere? Asta se uită la camera, a văzut camera. Ce face? De ce se uită în casă? At first, he mentioned how he didn't think there was anything strange going on, seeing how the visitor was dressed similarly to most utility and telecom workers in the area. But after the man began banging insistently on the door and peering through the window into the house, he immediately became suspicious. La început nu era suspicios, că băiatul ăsta arată ca un lucrător normal, dar după, de ce se comportă așa?
încearcă să intre, holy shit. Holy shit. Le face semnul aia să vină acolo. After prying at the door with a glove to avoid leaving fingerprints, the man Mamă, deci uite, a încercat ușa cu mănușa. Avea mănușa în mână. motions to his accomplice to come to the door, and that's when things get even more disturbing. Ia, și acum vine complicele lui. Ia zi, băieți, ce faceți aici? Ce că are cameră. Intră peste în casă. Bă, ăștia spurși. Bă, au văzut camera, ce fac? Bă, ăsta a deschis ușa. Mamă, ce meseriaș. Pleacă de aici. Get away from the door. Ce faceți, bă, golanilor? Nu mai sunteți golani? Nu mai sunteți răi, hoți? Get away from the door. While the man in the Yankees cap acts as a lookout, the man in the vest uses what appears to be a large screwdriver to violently pry the door open and break in. After managing to get the door partially open, the homeowner manages to activate the two-way talk function and makes his presence known. Asta a dat pe aplicație. After the video was made public, the homeowner was interviewed by local police about the incident. A venit poliția și au găsit pe ăștia. Ia. Captured on video, the two men were most likely planning an armed robbery. Vreau să no further context. It's impossible to know if that's really what they had in mind or if they. Dar nu se știe, fraților, că n-am mai fost update-uri. Scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy chestie mie de partea asta. Deci filmarea cu băiatul ăsta de la mijloc mi s-a părut cea mai creepy.